Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Președintele Zelenski spune: Putin respinge o ofertă de încetare a focului și atacă infrastructura civilă, ce vă spuneam mai înainte. Trump spune că nu a vorbit cu Putin despre oprirea ajutorului pentru Ucraina. Trump minte pentru că Putin, înainte să vorbească la telefon cu Trump, a cerut oprirea schimbului de informații militare cu Ucraina și oprirea ajutorului pentru Ucraina. Discutăm și despre cererea Kremlinului de oprirea acestui ajutor militar străin și se referă nu doar la cel american, ci se referă și la ajutorul european și ajutorul celorlaltor țări care oferă ajutor Ucrainei în acest moment. Și vorbim și despre apelul Trump-Putin, în care se spune că Rusia este de acord cu o pauză de 30 de zile a loviturilor la infrastructura energetică, declarat că îi de acord, dar faptic ați văzut și dumneavoastră ce s-a întâmplat ieri seară. Și acum trecem la prima noastră informație, să vedem ce spune Zelenski, pe bună dreptate, pentru că Zelenski știe foarte bine ce se întâmplă în momentul de față în Ucraina. Nu se întâmplă lucruri bune, pentru că Putin una spune, alta face, deci este un ticălos. La fel ca și prietenul și tovarășul lui, ca să spun așa, de imperii, Imperiul American, din păcate, în momentul de față, a devenit un imperiu al răului. În noaptea de 19 martie, Rusia a efectuat un atac masiv cu drone kamikaze, lovind infrastructura civilă în mai multe regiuni ale Ucrainei. În special a fost înregistrată o lovitură directă la un spital din Sumi și au fost efectuate lovituri în orașele din regiunea Donetsk. Potrivit președintelui Zelenski, aproximativ 40 de drone de atac rusești au fost observate pe cerul nopții Ucrainei, dintre care unele și-au atins ținta. Și vedem imagini cu aceste lovituri rusești. Spune președintele, din păcate există lovituri și în special asupra infrastructurii civile, o lovitură directă de către o dronă Shahed asupra unui spital din Sumi, lovituri asupra orașelor din Donetsk. Dronele care lovesc sunt chiar acum pe cerul regiunii Kiev, regiunea Jitomir, regiunea Sumi, Chernihiv, Poltava, Kiropetrovsk și tocmai aceste atacuri nocturne ale Rusiei sunt cele care ne distrug energia, infrastructura și viața normală a ucrainenilor. Iar faptul că această noapte nu a făcut excepție arată că trebuie să continuăm să facem presiune asupra Rusiei de dragul păcii. Zelenski a remarcat că astfel de acțiuni ale Kremlinului sunt un răspuns la inițiativele internaționale de pace și demonstrează refuzul Rusiei de a pune capăt războiului. Astăzi Putin a respins efectiv propunerea de încetare completă a focului, a subliniat Zelenski. Președintele a cerut comunității internaționale să răspundă bombardamentelor rusești cu noi sancțiuni, ajutor militar sporit și garanții de securitate mai puternice pentru Ucraina. Numai o încetare reală a atacurilor asupra infrastructurii civile din partea Rusiei, ca dovadă a dorinței de a pune capăt acestui război, poate aduce pacea mai aproape, a subliniat președintele. Iată ce zice Trump. Nu am vorbit cu Putin despre oprirea ajutorului pentru Ucraina. Probabil că n-a vorbit aseară, dacă n-a vorbit cumva, dar Putin, înainte de această discuție telefonică, ca o precondiție, a pus acest lucru în discuție. Președintele SUA a împărtășit detalii despre conversația sa cu liderul rus și a remarcat că problema ajutorului pentru Ucraina nu a fost discutată în conversația sa cu Vladimir Putin. Într-un interviu pentru Ingram Angle de la Fox News, pe 18 martie, adică ieri, jurnalistul i-a atras atenția lui Trump asupra rapoartelor din mass media de la Kremlin, potrivit cărora Putin a cerut
oprirea imediată a ajutorului Ucrainei ca o condiție pentru a ajunge la un acord de pace. Cu toate acestea, Trump a negat aceste afirmații, menționând că această problemă nu a fost discutată în conversația lor. Depozitul de petrol incendiat în regiunea Krasnodar din Rusia după atacul cu drone. Așa, în regiunea Krasnodar, un incendiu a izbucnit la un depozit de petrol după un atac cu drone ucrainene. Conducta dintre rezervoare este deteriorată, operațiunile depozitului de petrol au fost suspendate. Potrivit autorităților ruse, incendiul a fost cauzat de căderea resturilor de dronă. Suprafața incendiului, 20 de metri pătrați, conducta dintre rezervoare a fost avariată, s-a activat sistemul automat de stingere și răcire a incendiilor și hai să vedem de fapt ce s-a întâmplat. Da, se vede de la distanță un incendiu masiv. De fapt, ăsta e lucru pe care rușii îl urăsc cel mai tare, faptul că li se distrug rafinăriile și depozitele de petrol, dincolo de faptul că li se atacă depozitele de muniții, care îi doare cel mai rău. Această industrie a petrolului, pentru că știm cu toții, Rusia este o benzinărie, o mare benzinărie, nimic mai mult, produce bani pentru mașinăria de război rusească, de aia ucrainenii o distrug. Și acest lucru nu poate să se oprească pentru că i s-ar oferi un avantaj foarte, foarte mare Rusiei, pe lângă toate avantajele strategice care au fost oferite în ultimul timp, nedrepte, și sunt de opinie că aceste lucruri nu ar trebui să îi se ofere lui Putin, pentru că îl va încuraja să distrugă și mai mult Ucraina, să o atace și mai abitir, ca să spun așa. Discutăm și despre pierderile rusești în ziua 1120 a războiului, la data de 19 martie. Rușii au pierdut 1060 de militari, 12 tancuri, 14 vehicule blindate de luptă, 64 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Și avem întreaga listă, vedem și cele 100 de drone care au fost lansate asupra Ucrainei ieri, doborâte de către antiaeriana ucraineană, și toate celelalte pierderi rusești în ziua, așa cum vă spuneam, 1120 a războiului. Acum trecem la hărți, pentru că hărțile sunt foarte importante și ne ocupăm în primul rând de hărțile celor de la Deep State. Vedem foarte bine hărțile din sud, care nu au avut, să zicem așa, o dinamică în ultimul timp, în afara faptului că niște mici, așa cum se vede, niște mici mișcări, mutări de trupe s-au întâmplat în sud, la sud de Zaporojie. Observăm la Velika Novosilka, din păcate, da, asta s-a întâmplat în ultimele, așa cum vedem, în ultimele 24 de ore. Rușii au reușit să cucerească acest teritoriu în zona dincolo de Velika Novosilka. În zona Andriivka, în schimb, lucrurile au rămas stabile. Să vedem și în Pokrovsk, la sud de Pokrovsk, dacă s-au întâmplat lucruri în ultimele zile. Nu, așa cum se poate vedea, frontul este foarte, foarte stabil. Mergem mai departe și sunt curios dacă în această zonă, la est de Pokrovsk, s-au întâmplat lucruri. Nu. Toretskul în continuare foarte disputat, așa cum vedem. Ieri au fost niște avansuri ucrainene, dar astăzi vedem că acestea
au rămas, rușii au plecat din această zonă probabil și în ultimele 2 zile a rămas înrădăcinați, din păcate, încă în Toretsk rușii, deci nu există încă o încercuire a rușilor la Toretsk. Chasov Yar, nimic important. Și în zona de nord, așa cum vedem, nord-est de fapt, în această zonă, rușii au reușit să captureze acest teritoriu. Această bucată de pământ, nu prea mare, dar este un avans, așa cum ne spun și veți vedea analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. În zona Kurskului, așa cum vedem, au rămas ucrainenii încă înrădăcinați în această zonă în ultimele 3 zile, din 14 încoace, 3-4 zile, nu au mai existat avansuri rusești în această zonă. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești a analiștilor de la Institutul pentru Studiul Războiului din 18 martie. Principalele știri: președintele rus Vladimir Putin nu a acceptat, așa cum știm, propunerea SUA ucraineană pentru încetare temporară a focului de-a lungul liniei frontului și și-a reiterat cererile pentru o rezoluție a războiului care echivalează, așa cum știm, cu o capitulare ucraineană. Trump și Putin au convenit asupra unui moratoriu temporar asupra atacurilor cu rază lungă de acțiune împotriva infrastructurii energetice, dar contururile exacte ale moratoriului rămân încă neclare. Bun. Putin continuă să țină ostatic încetarea temporară a focului, condiția de încetare temporară a focului, probabil să obțină alte concesii de la președintele Trump și să întârzie sau să strice negocierile de pace durabilă în Ucraina. Forțele ruse au avansat recent, așa cum vă spuneam, în vestul regiunii Zaporojie, pe fondul intensificării operațiunilor ofensive rusești în zonă, probabil ca parte a eforturilor de a stimula oprirea deliberată a Rusiei, Rusia care vrea să oprească propunerea de încetare temporară a focului pentru a obține câștiguri pe câmpul de luptă. Și vedem aici zona Zaporojie, unde rușii au obținut niște câștiguri marginale. Asta este harta frontului din Ucraina. Știm foarte bine că rușii ar vrea să ajungă chiar aici la gurile Dunării și să stranguleze economic întreaga Ucraina, lucru care nu cred că se va întâmpla pentru că Uniunea Europeană nu ar putea permite un astfel de lucru să se întâmple. O creștere a forței statului terorist rus ar însemna și o scădere a puterii Uniunii Europene și ar fi un dezastru și pentru România, să ne învecinăm după atâția ani din nou cu rușii. Avem harta din Kursk, așa cum vedem și cum v-am arătat și pe cealaltă hartă a celor de la Deep State. Frontul a rămas constant, a rămas stabil acolo. Svatove Kremina, Lugansku, harta Chasov Yar, Toretsk care vedem că a rămas la fel ca și ieri, Pokrovsk, Kurahove, regiunea Donetsk, întreaga regiune Donetsk, cu foarte, foarte multe confruntări, așa cum se vede, și, bineînțeles, vorbim despre Herson și cu aceasta închei acest material de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest material, să nu ezitați să dați like și să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multă lume. Iar cei care încă nu v-ați abonat la canalul Animatura, ar fi de mare ajutor să o faceți. Mulțumesc mult!